Bună dimineața, stimați prieteni, și deși suntem în campanie electorală, așa cum am promis, găsim timp și pentru a avea discuții pe această platformă. Ca de obicei, o facem destul de punctat, scurt, în decurs de 15-20 de minute, răspund la întrebările dumneavoastră și abordez cele mai importante subiectele săptămânii. Voi începe cu dezbaterea moțiunii de cenzură ieri în Parlament. Nu vreau să încep cu acest subiect, dar a durat până la 1-2 de noapte și, sincer, a fost o dezamăgire totală. Eu trec peste faptul că nu s-a răspuns nici la întrebarea opoziției. Dar întrebarea este alta, către guvernul recent. Voi sunteți miniștri sau sunteți cei care merg la circ? Eu am fost ministru. În anii 2006-2009 am fost în Parlament chemat în baza moțiunii simple, mi-aduc aminte de Filat sau de Diacov, de mai multe ori. Și tot avem în spate o majoritate parlamentară, atunci a comuniștilor. Dar niciodată nu mi-am permis să mă port ca un clown în plenul Parlamentului. Unde este cea mai simplă respect față de oponenți? Domnilor miniștri, dumneavoastră nu sunteți actori. Eu sunteți miniștri care trebuie să aveți responsabilități. Trebuie să fiți oameni de stat. Dar voi vă purtați ca niște actori. Eu sunt dezamăgit total de nivelul clasei politice, mă refer cei de la guvernare, la care s-a ajuns. Așa ceva nu a mai fost în istoria Republicii Moldova. Niciodată nu a fost. Coborâți-vă pe pământ. Stimați-vă oponenții. Da, acum sunt oponenții dumneavoastră politici. Mâine o să fie guvernați, voi o să fiți în opoziție. Noi niciodată nu ne-am permis și nu o să ne permitem așa abordări și să transformăm plenul Parlamentului, organul legislativ, forul cel mai înalt, în circ. Încă o dată, așa dezamăgire, și eu cred că așa haos încă nu a mai fost. Și credeți-mă, asta nu este opinia doar a mea, asta este opinia mare majorități a cetățenilor Republicii Moldova. Al doilea subiect, tot destul de important, săptămâna asta au fost aprobate mai multe legi. Patriot a apărut, apropo, am înțeles că bugetul 40 de milioane de lei și-au pus din nou autorul pe doamna Rivenco acolo. Legea Magnitsky, care eu nu înțeleg cum poți penalizează un cetățean al Republicii Moldova în baza unei decizii a Guvernului Statelor Unite sau Uniunii Europene, ceea ce este anticonstituțional. Dar nu la asta vreau să mă refer. Oamenii așteaptă soluții, vine iarnă. Prețul la pâine crește. Ați văzut, Botanica Plus, Botanica Extra, nu știu ce s-au mai gândit acolo, plus 3 lei. Apropo, cu pâinea e un subiect separat. Ce e cu creșterea prețului la pâine, domnilor guvernanți? Grâul a scăzut la 2,50 lei, iar prețul la pâine crește. Prețul la floarea soarelui a ajuns la 4 lei de la 10 lei 2 ani urmă, dar prețul la ulei crește. Și voi în situațiile acestea creați noi instituții și portofolii pentru cu metri, verișoare, cu 10 de mii de lei. Oamenii nu asta au așteptat de la voi. Iar Maia Sandu îmblă prin călătorii. A venit pe o zi acasă și după asta a plecat. Apropo, eu rog cei care au timp, eu nu am timp că sunt în campanie electorală, dar cineva din presă, din colegi, haideți să facem un calcul. Câte zile Maia Sandu a fost în deplasare? Și care este rezultatul acestor deplasări? În afară de foto, medalii și aplauze pentru nimic. Poate ar fi timpul să ne apucăm de lucruri aici în țară. Și din străinătate scriu mesaj cu limba moldovenească, apropo, limba română. Doar un mic pasaj. Limba moldovenească, ca și statul moldovenesc, care are peste 650 de ani, a fost, este și va fi. Și eu regret foarte mult că ucrainenii au cedat românilor. Poziția românilor noi o știm de mult. Dar Ucraina avea o poziție fermă. Că moldovenii care trăiesc în Ucraina vorbesc limba moldovenească. Ucraina acum a cedat. Eu cred că noi trebuie să luăm exemplu de la Orban, de la Ungaria, care a putut să-și impună poziția, inclusiv față de Ucraina.
ca să respecte drepturile minorităților ungare. Că acesta este patriot al țării sale. Noi trebuie să facem același lucru în tot ceea ce ține de identitatea noastră moldovenească. Și noi să facem acest lucru. Fiți siguri. Al treilea subiect, campania electorală. Au mai rămas 2 săptămâni. Nu a rămas așa de mult. Eu am foarte multe întrevederi și vreau să spun câteva observații despre ce vorbesc cu oamenii la toate întrevederile pe care le am. Apropo, astăzi, la ora 12, voi fi la întrevedere electorală în anii noi. Vă invit, poftim și ca de obicei, eu o să vă dau graficul unde o să mai fiu. Astăzi la Nenii Noi, mâine sunt la Briceni, Iedineț și Rișcani, duminică voi fi la Ocnița, Dondușeni, Drochia. Așa că ne vedem în următoarele zile în teritoriu. Dar ce spun oamenii? Eu nu știu ce e să laudă PAS. Apropo, PAS s-a transformat într-o sectă. Ați văzut cum bat din palmă parcă la Herbalife? Țineți minte când era 20 de ani în urmă, strângeau toți, ura, băteau vă mătrâni. Păi că așa s-a transformat PAS. O uita de filtre politice, o uita de condamnarea traseismului politic. Ei eu pe toți la grămadă. Și pe comunii, și pe alu Plahotniuc, și pe alu Șoră eu. Toți sunt oameni buni deja. Alo, PAS, mai sunt. S-a stricat filtrul? Și fel de zbornă aia saleancă faceți voi. La prima cotitură se ducă toți ăștia care i-ați luat voi acum cu șapca să fie candidați la PAS. Dar despre ce vorbesc cu oamenii în teritoriu? Oamenii n-au ochi să vadă pe cei din PAS. Știți, m-am ciucnit cu un lucru în Sângerie, dacă nu greșesc. Oamenii sistem să spui că sunt candidați la PAS. Întâi se uită la tine, se uită așa. Cu mine nu, că eu știu că eu sunt Dodon. Dar mai trimite eu așa câte un băie de meu. Și sistem spune de la PAS. Dacă îi spui două cuvinte, gândi mai sau apoi eu sunt la PAS. Eu sunt candidat în satul tare. Dar așa oamenii sistem că nu iei la bătaie cetățenii simpli. Pentru că oamenii urăsc PAS. Oamenii așteaptă de la ei soluții. Dar înțeleg că nu pot să mai aștept nimic la Maia Sandu și la gruparea ei de criminal organizată. Eu nu întâmplător numesc PAS grupare criminal organizată. Ați văzut cum a bătut un primar de-a nostru din Orhei? Și asta nu e unicul caz când vin cu amenințări. Oamenii întreabă, unde sunt miliardele? În fiecare zi Maia Sandu ne spune că vin sute de milioane de dolari. Unde sunt banii Maia Sandu? Unde sunt? Oamenii nu sunt nimic. Oamenii întreabă de ce le-a stăit compensațiile 700 de lei pentru căldură, pentru perioada rece a anului. Dar în schimb, v-ați făcut 75.000 de lei salarii la miniștri. Oamenii multe lucruri întreabă. Întreabă de ce vin americani aici și să facă acum aplicații militare și sistem de război. Eu cred că la aceste alegeri, în pofida fricii și sondajelor pe care voi le desenați, oamenii vor vota împotriva PAS și împotriva Maia Sandu. Stimați prieteni, eu v-am promis că astăzi vom avea discuții și despre Chișinău. Până l-am invitat pe colegul nostru, candidatul la funcția de primar, în municipiul Chișinău, vreau doar un subiect să abordez. Eu cred că dumneavoastră va veni și cu soluții, dar eu vreau să dau doar apreciere. Ambuteiașele. Unde s-a mai văzut ca șeful poliției, poliția face video la ambuteiaj și-l pasează pe Facebook? Multă minte trebuie. Când anterior, poliția face filmulețe pentru Facebook. Pe de altă parte, avem alt artist, primarul general municipiului Chișinău, care face live-uri pe Facebook și dă cina cu poliție. Și așa dau cina unul pe alt, unul pe alt. Băi, oameni buni, opriți-vă. Și nu vă duci capul să vă așezați la masă și să rezolvați problemele, pentru că din ceea ce faceți voi show-urile astea, voi ce sunteți tiktokeri sau sunteți primar al municipiului Chișinău, șeful poliției. Lăsați TikTok-ul pentru alții, că sunt alți clowni acolo. Voi sunteți oameni care trebuie să faceți ca cetățenii să nu sufere. Ambii sunteți de vină. Și noi, cetățenii simpli, noi chișinăuienii, că avem jumătate de oră, 40 minute până la Chișinău, până la serviciu, de la Buicani până aici. Acum, permiteți-mi, vreau să-l invit pe domnul Adrian Albu, candidatul nostru la funcția de primar al municipiului Chișinău. Și înțeleg că sunt și careva... Încă la ora 7:30 dimineață deja era pe oraș la întrevederi electorale. Da, auto salutare tuturor. Da, prieteni, poftim. Da, dacă îmi permiteți, eu... Eu pe nicio citesc niște întrebări care... Am înțeles. Eu intrasem în cabinet și am auzit despre ambuteiaj. Într-adevăr, domn președinte,
O aberație totală ce se întâmplă în municipiul nostru scump. Noi venim cu soluții foarte simple și de fiecare dată am spus, noi trebuie să stimulăm cetățenii să urce în transportul public. Trebuie să fie un transport modern, un transport confortabil, nu atunci cum vara, cu mulți cetățeni vorbind, ieșind din transport, sunt sufocați și, scuzați-mi, plini de miresme. De aceea noi trebuie să investim în transport modern, unul de mâna a doua, care luăm la garanție și spunem că este transport nou și tăiem panglica. Da? Și un lucru important, domnul președinte, sunt reparațiile care totuși au loc. Anul acesta este un șantion de PR în Chișinău. Da, dar podul mai jos de București, ani și stare. Ai văzut câți oameni lucrează podul ăla? Tocmai. Trei oameni lucrează în fiecare zi. Ion, mulți oameni, ei pus puteți șad la corturi. Da, poate îi pui la podul celălalt. E o problemă. Noi de ce și le propunem cetățenilor? E timpul să facem aceste lucrări pe timp de noapte. Atunci când nu sunt ambuteiaje, nu sunt traficuri, se poate făcut eficient, rapid, va costa puțin mai scump la nivel salarial, dar ca confort pentru cetățenii mai bun. Și desigur, stimați cetățeni, noi vă atragem atenția asupra soluției noastre referitor la centura de ocolire, inclusiv acea electrică în jurul orașului, care va accesa o rapiditate extrem de mobile, să ajungeți, spre exemplu, de la Ciocana, la Botanica, în pe centura electrică, la punctul de cuvenire, și noi mai venim cu programa foarte importantă 15+, care ar permite ca fiecare cetățean, când face transferul dintr-un transport public în altul timp de 15 minute, să fie gratuit. Deci, ca tare toată lumea, inclusiv cea europeană, pentru care toți cei care sunt acum spun că sunt mari europeni, dar nu știu de ce nu preiau aceste modele. Da, la subiectul ăsta, ca să fie foarte clar, pentru că unii spun că asta e PR, nu știu ce. Uitați-vă, în marile orașe, și în Asia, în special în Asia, pentru a rezolva problema ambuteiajelor, se construiesc centuri. Și doar centură care să fie șosea, trebuie să fie șosea. Noi am început în anul 2020 și apropo o tăiet lenta, nu știu ce acolo, spână, dar e peste tot tai lenta acolo unde am început noi. Asta pentru noi deja e clar. La Ieloveni, centura cei care merge de pe șoseaua care se duce la Leușeni și merge spre Ieloveni, noi am început construcția în anul 2020. Lăsăm într-o parte. În afară de șosea, ce propunem noi? Și este un proiect foarte real, de parteneriat public-privat. Și candidatul nostru s-a întâlnit deja cu potențiali investitori din China, care sunt gata să investească. Se face o centură electrică și te-ai suit în transportul electric și în 10 minute ieși la Ciocana, ieși la Botanică. Și lucrul ăsta este foarte, foarte real. Și noi lucrul ăsta putem să-l facem. Și o să-l facem împreună. Eu sunt ferm convins. Un alt subiect care eu o să rog să explicăm puțin împreună cu candidatul, că am văzut că ne atacă Vania Cioban, nu știu ce, noi nu-i place. Dar el dacă avea puțin respect față de noi și față de parteneri, el o rezolva. Prețuri mai ieftine la gaz pentru Chișinău. Ei spun că nu e posibil. Ei spun pentru că sunt incompetenți, de fapt, domnul președinte. Eu acest lucru îl spun de fiecare dată pentru că eu am văzut această abordare și pliante care au început să fie repartizate masiv prin Chișinău. Unul din puncte este că sunt șarlatani cei care vorbesc despre ieftinirea gazului în municipiu. Stimați colegi, învățați a citi legea, învățați a deveni profesioniști. Deoarece Republica Moldova din 2016 a liberalizat piața gazelor energetice. Noi suntem parte la tratatul energetic, al treilea pachet energetic și datorită acestui fapt, municipiul poate fonda acea întreprindere municipală care să fie personal și negociator și furnizor de energie electrică. De aceea eu sunt mirat de abordarea voastră, dar pe de altă parte înțeleg, voi nu vreți să dezvoltați orașul, voi mai degrabă vreți acești bani să-i cheltuiți ca de obicei pe la concerte. În diaspora, în Europa. Diaspora trebuie susținut la nivel național, domn președinte, dar municipalitatea trebuie să investească în proiecte sociale și economice al municipiului. Câteva zeci de milioane să faci concerte prin Italia și asta, asta da, spun. Stimați prieteni diaspora, noi vrem să facem concerte, dar nu să stăm cu ambuteiajele și cu podul care se construiește de jumătate de an și nu se face nimic și să mergem concerte în afara țării. Apropo, câteva întrebări ce vin și pentru, pentru tine. Irina, vопрос для Adriana Albu. Расскажите, какую социальную помощь вы дадите гражданам? Ну, на самом деле, партия социалистов уже в Чемиче очень много сделала социальных проектов. Я всегда привожу в пример бесплатные глюкометры для
беременных, для пенсионеров, слуховые аппараты для людей, которые социально уязвимы, протезария пенсионеров. Мы приходим с программой 10 000+. Я считаю, это очень хорошая программа, которая будет поддерживать многодетные семьи, и каждый год муниципалитет будет выделять эту сумму, потому что мы хотим, у нас партия социалистов всегда за традиционные ценности, и мы хотим помогать большим семьям, и мы хотим сделать то, чтобы все были заинтересованы расширять свои семьи обязательно. У нас есть программа 1000+, которая, мы считаем, что в каждый холодный период года должны люди получать вот это 1000 лей пособие. Кстати, очень странное явление, что были снижены данный спектр людей, которые получали данные от примарии до сих пор, эти компенсации, они были снижены. Но, и, скорее всего, они все-таки хотели сделать пару концертов и пару пиар-акций, поэтому пришлось их снизить. Мы, кстати, хотим вернуть в муниципе программу по до двулетнего ребенка обеспечить бесплатным молоком. Мы хотим вернуть в школы бесплатное питание с 1 по 9 класс, потому что это всегда было, это все правильно. И мы очень удивлены тем, что чем больше мы становимся европейцами, тем больше мы убираем от своих детей и от своего будущего. Да? Поэтому мы со всеми этими программами, мы их уже делаем, мы будем больше программ делать и для от малого до велика. И особенно мы будем уделять внимание новым специалистам, которые муниципе нужно приобрести. И мы будем иметь очень много программ, имеем и на их обучение, и обустройство жилья. Кстати, здесь настаивать и на русском по поводу газа дешевле для кишнёвцев. Давайте я объясню в двух словах. Помните, в апреле оказалось, что мы, граждане, с вами платили за газ 29 лей, а некоторые экономические агенты платили 13 лей. Так вот, нормативная база сейчас позволяет каждому потребителю заключать договора на поставки газа напрямую. И никто не может запретить. То есть Кишинев является крупнейшим потребителем газа в Республике Молдова. Здесь сосредоточено и самое большое количество населения, около 1 000 000 плюс-минус, и промышленный потенциал. Поэтому, если объединить это все вместе, создать предприятие муниципальное, получить лицензию, то можно покупать газ на рынке. А на рынке сейчас сколько стоит газ? $550 тысяча кубометров. $550, если перевести в леи, плюс затраты на обслуживание всего этого, это будет 12-13 лей максимальный тариф. Поэтому, когда мы это предлагаем, и некоторые наши бывшие коллеги нас критикуют, они просто не знают, о чем говорят. Это реально можно сделать. И мы говорим сейчас не только о проекте, мы уже начали обсуждение с поставщиками, с потенциальными поставщиками, что можно сделать для Кишинева. И тем более, что, как я уже сказал, Кишинев – это самый большой потребитель газа в Республике Молдова. Мы уже компрометируем с вами конкретизари, как плюс обтенера лечензии. Ла момент да торите очисти юбити, де катри губернаре актуала стер эксцепционали, кари ио цен, anume a fost pus moratoriu la primirea licențelor. Ei special fac acest lucru ca să poată să facă mai departe schemele și banii. Comisia situației excepționale. Absolut, da. Și pentru persoana care spune că ANRE-ul nu va permite prețuri, stimați prieteni, te rog frumos, deschide... Asta la ce bani stai? deschide legea și citește articolul 85 din legea 108 cu privire la gaze naturale. Și o să ai răspunsurile. Apropo, ce bani crede că el a câștigat deja, el e sigur că deja e primar general, el are norul de un lucru. Campanie foarte scurtă. Ratingul ce bani crește, scade în fiecare săptămână cu un procent jumate 2. Dacă campania ar fi 60 de zile, și aici mi se pare că pasul ajută pe Ceban. Pentru că ceea ce face pasul, scurtat campania electorală, n-a atacă deloc. Probabil asta e răspunsul la întrebarea că după alegeri vor să fac coaliție împreună. Apropo, domnul Ceban, poate ieșiți public să spuneți că nu faceți coaliție cu PAS. E că noi cu PAS nu facem coaliție. Armeanul ăsta care a plecat la noi la dumneavoastră spune la tăți că voi să faceți împreună cu PAS. Ieșiți să spuneți. Alexandru, ce presupune proiectul Cardul Chișinăvianului?
Cartea Cetățeanului, de fapt, este un proiect ambițios care vrem să-l creăm ca un ecosistem întreg pentru cetățenii noștri. Noi vrem să, sub acest card, să legăm inclusiv și investirea într-o bancă municipală, deoarece știți că, spre regret, Republica Moldova nu mai are sistemul bancar propriu, totul este în mâinile străinilor și ține minte cât de bune sunt capitalul, ridicarea capitalului acesta, 2 miliarde de lei, pare-mi se au primit comisionul gras băncile noastre. Noi oricum considerăm că acest card adaptat spre, inclusiv spre banca municipală, care va reține tot grosul impozitelor, taxelor în municipiu, noi le vom putea da cetățenilor prin diferite proiecte economice și sociale. Sub acest card noi dorim să facem inclusiv și biletul transportului unic. Noi dorim să facem înregistrarea în grădiniți de la începutul înregistrării până la aducerea copilului în înregistrare. Adică acest card va fi o digitalizare întreagă. El va fi legat cu diferite companii parteneri pentru a avea reduceri pentru persoane defavorizate, pensionari. De fapt, ceea ce trebuie să facă municipiul, domn președinte. Noi trebuie să ne lăsăm în municipiul ăsta de politică și să facem lucruri tehnice care să crească randamentul locuitorilor noștri și ei simtă acea susținere. Plus, pentru tineret, noi venim pe acest, în intermediul acestui card, noi vrem neapărat să oferim posibilitatea ca tinerii cât ori pe an să aibă gratuit acces în muzee, în teatre, la diferite evenimente. Pentru că, iarăși, spre regret, tinerii noștri ori sunt în gadgeturi, ori în cel mai bun în parc, care stau și caută ocupație. Și noi, anume acest card, vrem să-l investim și să-l adaptăm sub toate aceste aspecte. El să fie un ecosistem întreg. Ai o întrebare, ce citești tu, Dmitri Kishnevski? Господин Albo, а какие есть гарантии того, что вы как господин Чебан не уйдете из партии и поменяете свое направление. Вы готовы дать гарантии того, что если вы соберетесь уходить из партии, вы сложите с себя полномочия примара? Спасибо. Примара, спасибо. Дмитрий. Конечно, я даже не хочу говорить о том, что я готов, смогу уйти из партии социалистов. Я вижу в этой команде мою семью. Мы очень, вообще-то мы инвестируем друг в друга. И мне странно, когда кто-то или меняют кепочки, ну или хуже, когда ценники на спине. Я был и остаюсь офицером, потому что, наверное, многие знают, что я работал в Центре по борьбе с экономическими преступлениями и коррупцией. Я офицер, а офицера никогда не предают ни свою родину, ни свою команду. Поэтому обещаю вам, что я буду до конца рядом с нашими руководителями, рядом с нашей командой, потому что у нас сильная, сплоченная команда. А те, кто... Извините, есть у тоже одного нашего коллега слово второсортники, ну, отсеялись, вот и все. Адриан, я вас распомнила к тебе, Антребер Каривенми, Шакушной. Так, добрый день, господин президент. В одном из эфиров Наталья Марари упомянула, что возможен следующий сценарий. В следующем году ПАС вносит закон парламент по изменению Конституции, меняет процедуру выбора президента. Если сейчас выбирает всенародно, то потом будут меня выбирать в парламенте. И здесь этот же вопрос, будет ли выдвигать свою кандидатуру на должность президента Молдовы. Они взаимосвязаны, эти два вопроса, потому что меня очень часто спрашивают, и сейчас на встречах в районах, буду ли я выдвигаться на должность президента. Во-первых, нужно понять, как будут избирать президента в следующем году. Попробует ли Майя Санду поменять процедуру? Я считаю, что Майя Санду, от нее можно ожидать все, что угодно. Она может развязать войну для того, чтобы остаться в должности. Она может поменять конституцию. Она может попробовать все, что угодно. Но она уже сделала несколько шагов и несколько конкретных действий, что попадает под узурпацию власти в Республике Молдова. Это самое большое преступление, согласно конституции. И не имеет срок давности. Но вот если она попытается поменять Конституцию для того, чтобы удержаться у власти, поверьте, это объединит все силы, всех из оппозиции, потому что здесь есть вопрос, давайте объединимся все. Я всегда за то, чтобы мы объединились против этой власти. Я еще раз призываю, нет большей опасности для Молдовы, чем Майя Санду и ее хунта. Это организованная преступная группировка. Мы должны все объединиться, потом мы между собой разберемся, кто там хозяин, кто там не хозяин, кто там начальник, кто там и так далее. Неважно все это. У нас страны не будет. Поэтому если Майя Санду сделает эту попытку, это будет самая большая ее ошибка. Потому что в этом случае, я уверен, все оппозиции,
которые не любят сейчас друг друга, которые критикуют друг друга, они объединятся. Им нечего будет делить. Все объединятся против Майя Санду. И Майя Санду уйдет с позором из власти. Кстати, президента, избранного в парламенте, легче убрать через парламент. Президента, избранного напрямую, можно избрать только, убирать только через референдум. Хочет Майя Санду попробовать? Ну, пусть попробует, посмотрим, чем все это закончится. Так, Адриан Энконтри Барри Эйча есть. Ион Чобана пермис маршрули ЛГБТ Эн Кишинел. Кутатик Спуняка носа пермит. Кари есть и позиция дня вас, рефертор лачес убит. Я учитель всяческой из дня Nu știți, noi cu dumneavoastră am fost de mult în Ungaria. Apropo, aducem la cunoștință cetățenilor, ne-am inspirat și chiar considerăm că este necesară în Republica Moldova de implementat acest minister. Ungurii au Ministerul Familiei, un minister în care se investește foarte mult, care promovează familia tradițională, ajutorul acestor familii, diferite programe pentru, apropo, cum și noi venim cu programe pentru familiile cu mulți copii, programe care ar permite creșterea familiilor. De ce? Pentru că pentru Moldova este un lucru important. Noi devenim de o țară depopulată. În fiecare an, vedeți, 100-120 de mii de cetățeni emigrează spre regretul nostru din țară. De ce? Desigur, pentru noi familia este cel mai important lucru care noi îl avem, este temelia noastră, religia ne spune că familia este căpătâiul nostru și, desigur, în programul nostru noi avem acel punct care suntem contra propagandii politicii LGBT în școli. Eu iarăși vreau să aduc o claritate, eu sunt foarte tolerant de firea mea, eu respect dragostea fiecăruia și dragostea este un lucru intim, care trebuie să sunt acasă și să te bucuri de ea. Nu trebuie să arătăm copilașilor noștri care au un creier, scuzați-mă metaforic, ca un burete și absorb informația foarte rapid și să le spunem lor că sunt normalități, genul când ți se spune, vedem, toată lumea deja, băiatul poate fi fată, fată poate fi băiat și toate aceste care merg deja în direcții de la ce s-a început. De ce noi suntem contra propagandii, noi suntem contra marșurilor LGBT? De ce? Pentru că dacă la noi în Chișinău încă noi vedem acea tendință inițial de a se impune, în Europa noi deja vedem în ce au degenerat aceste marșuri și eu nu aș vrea pe străzile noastre să fie acei bărbați goi și nu numai bărbați goi care își promovează sentimentele acestea lor. Promovați-le acasă, în liniște. Aici este o întrebare, apropo la același subiect, în Republica Moldova a apărut poliția, cum se numește? Juvenilă. Juvenilă. Știți ce înseamnă asta? Apropo, a fost lansată în prezența Maiei Sandu și ambasadorului Statelor Unite. Asta înseamnă că copilașul, dacă i-a spus, băi, fii mei atent, du-te la școală și învață, și el se duce și se plânge cuiva, această poliție care e deja creată de Maia Sandu, care nu are copii, o să vină și poate să penalizeze părintele. În cel mai rău caz, poate să decadă din dreptul părinte. Așa ceva nu a mai fost în Republica Moldova. Aici este, sunt câteva întrebări din nou pentru Adriana. Domnul Albu, ce impact va avea monitoringul Sorosului în alegeri locale? Dar mai sus tot despre Soros câteva întrebări și pe urmă o să dau să spui despre Chișinău. Uitați-vă, este o rușine națională și este lipsa aspectului de stat când mai multe instituții de stat semnează și se culcă sub ONG-urile străine. Scuzați că utilizez așa noțiuni, dar ce are CNA-ul să semneze acord cu Soros? Ce are procuratura să semneze acord de colaborare cu Soros? Ce are oricare minister să semneze acord cu Soros? Noi ce, suntem stat? Sau suntem statul Soros? În acest sens trebuie să luăm exemplu de la Ungaria, din nou, vorbim despre Ungaria. Stat european, membru NATO, la urma urmei. Orban a luat decizia și Soros a fost fugărit din țară. A interzis organizațiilor non-guvernamentale să se ocupe de politica statului. A interzis ambasadorilor occidentali să dea indicații. La noi ambasadorii dau indicații. La noi ambasadorii merg în instituții și dau indicații. Că ar fi bine așa, ar fi bine așa. Și instituțiile merg pe agenda lor. Deci poziția noastră fermă și eu înțeleg că o să atrag un val de critici din partea ONG-știlor, dar ONG-urile lasă ocupi de ecologie, lasă ocupi de familie, în sens bun cuvântul, suport social, dar nu de politică. Toate ONG-urile în ultimii 10 ani s-au ocupat de politică în Republica Moldova, finanțate din exterior.
Acum ce este de alege? Domnul Ședinte, eu vreau să fac referință. Eu cunosc ONG-uri care într-adevăr își fac meseria corect și aduc o expertiză bună, o practică bună în diferite domenii, ca domenii agriculturii, protejării animalelor, dezvoltării rurale și așa mai departe. Sunt ONG-uri în care oamenii își îl doar inima pentru statul nostru, pentru localitate și implementează corect aceste practici. Și spre regret avem mai multe care au doar aspect politic, cum ați menționat dumneavoastră, și se implică în toate nivelurile noastre de conducere și regret că moldovanul stă cu capul plecat. Nu moldovanul, dar conducătorii ăștia actuali. Dar ce ține de alegeri, e banalitate ce se întâmplă, pentru că noi vedem, ei își pregătesc doar acel corp de observatori care vor fi loiali lor. Și iarăși atrag atenția asupra dublelor standarde care, domnul ședinte, sunt în acest proces electoral. Când cei de la guvernare deja cu Poșta Moldovei, adică chiar nu ai niciun pic de rușine. Iar o tipărite înainte a tuturor și pe noi pe toți ne impuneau cu data de 6 să începem o tipărire. Adică când se începe... Eu vreau să spun aici suplimentar, uitați-vă, noi cu platformele electorale, achitate de fond electoral, legal, la noi nimic ilegal nu este. Noi abia acum am reușit să le tipărim. Tipografiile ne refuză, toate tipografiile blocate. Dar pasul a tipărit tot încă la sfârșitul lunii septembrie, începutul lunii octombrie. Câteva milioane de ziare și toate platformele le aveau la început campanie. Nu, cei de la CEC, nu, aveți, eu înțeleg că voi sunteți carnet de partid toți acolo. Dar măcar faceți o lucruțică de față, că sunteți transparenți. Aici insistă cineva, Andreana, a doua oară, Michael. Zgârie nori, am putea avea în Chișinău? Avem cadru legal pentru construcția clădirilor înalte sau nu? Eu nu știu răspunsul la acest. De fapt, răspunsul este simplu, domnul președinte, pentru că ca să înțelegi cum se va dezvolta urba noastră, strategia de dezvoltare, noi trebuie să vedem cu toții planul urbanistic general și planul de amenajare a teritoriilor. Spre regret, stimați cetățeni, planul urbanistic general din 2007 nu a mai fost adaptat la necesitățile actuale. Noi locuim într-un oraș care are o strategie veche. Și curios fapt că de câteva ori a fost pus caietul de sarcini pentru acest plan urbanistic general să fie renovat și nu trece, iar ultimul an îndeopște este tăcut. Dar situația este mult mai veselă pe planul de amenajare a teritoriilor. Pentru că în acest plan, de fapt, sunt descrise zonele construibile, neconstruibile, înălțimile, unde trebuie să fie grădiniți, unde trebuie să fie școli, cum trebuie să fie magistrale. Adică este dezvoltarea orașului și noi înțelegem toate locurile pentru ce sunt amenajate. Curios fapt, el nu este nicăieri de găsit. Eu acum încerc prin interpelări să-l trag, mi s-au dat câteva răspunsuri, dar nu este pe integru. Iarăși curios fapt. De ce? Pentru că datorită că el este ascuns, sunt eludate normele și băiețașii șmecheri din administrație, prin planurile urbanistice zonale, schimbă destinația la teritorii. Și acolo apar deja clădiri cu 50 de etajuri și cu 1000 și cu 3000, de care vrei, de care putem să avem. Ideea e că noi trebuie acest lucru să-l reglăm juridic corect. De aceea vă rog frumos administratorilor, haideți odată să ne apucăm de planul urbanistic general și de planul de amenajare a teritoriilor, care să fie public și fiecare cetățean să poate informa din el. Dar eu, dacă sincer, trecând peste toate aspectele tehnice, eu m-aș bucura dacă ar apărea investitori care ar face astfel de construcții în Chișinău. Evident că nu vor veni investitori atât timp cât în fiecare zi Maia Santu și Recean strigă că vin rușii, și că o să fie război, dar asta vin pentru ca să sperie investitorii. Dar eu sper foarte mult că se va stabiliza situația în Ucraina, trebuie să vă găsi o soluție pașnică și de momentul acela se va schimba și guvernarea la Chișinău și totuși vom veni cu investiții masive în țara noastră, pentru că va fi convenabil să facem. Domnul președinte, ca să ai investiții, trebuie să ai energie ieftină, brațe de muncă și piață de desfacere. Și minte. Dar noi, datorită că nu este minte la guvernare, de tot asta pierdem. Stimați prieteni, aici mai sunt, că este Ilie Cornea. Domnul Ștind, dacă vine în țară, vă arăt cum Maia Sandu a fraudat masiv alegerile și multe alte lucruri. Eu vă mulțumesc pentru... Eu, pur și simplu, mă străduiesc să fie scurt. Da, pentru că fi corect. Noi avem unii care fac 3 ore live-uri. La mare majoritate întrebărilor am răspuns. Stimați prieteni, v-am spus că astăzi la 12 sunt la Nini Noi, Adriana, sunt la întreprinderi. Multe întreprinderi. Cum am spus, mâine dimineața sunt la Briceni și mâine și poimâine la nordul țării. Adriana, îl vedeți prin oraș. Vă îndemnăm să susțineți echipa socialiștilor, să susțineți pe Adriana Albu. Noi suntem oameni din credere, noi nu suntem hamilioni politici și vă promitem că vom face tot posibilul ca să schimbăm lucrurile spre bine. Nu oameni buni, pentru că dacă vrei pe cineva să-l supie, tu îți spui că om bun. Spre regret.
Înțeles și spun, haideți să terminăm cu oameni buni și revenim la oameni normali. De aceea nici un vot pentru Maia Sandu, nici un vot pentru PAS. Toate mulțumim. Voturile pentru socialiști. De acord. Mulțumim.